Proiectul se numește Restaurarea Casei Urbariale și adaptarea ei la nevoile culturale ale comunității. Este un proiect care se înscrie în obiectivul general al programului de protejare și conservare a patrimoniului cultural și natural pentru generațiile viitoare și facilitarea accesului la patrimoniu a publicului larg. Prin intermediul acestui proiect se dorește restaurarea, conservarea și punerea în valoare a clădirii, conservarea patrimoniului cultural mobil, prin obiectivele muzeului care fac parte din patrimoniul cultural al localității și, de asemenea, crearea și dezvoltarea de muzee și spații culturale prin realizarea unui muzeu care va desăveri întreaga localitate și zonele din împrejurim. S-a început cu reabilitarea cu partea de jos a clădirii, respectiv a fost protejată pentru igrasie, pentru deteriorările care au fost făcute la fundația clădirii. S-a avansat spre partea de sus, a fost reparat acoperișul clădirii pe toată suprafața și acum se lucrează, probabil așa cum ați văzut, în partea exterioară și partea interioară, de fapt, dar în exterior, înspre partea stradală, a fost deja dată inclusiv cu vopseaua lavabilă și se continuă atât în exterior și de asemenea se avansează în ritm alert și la interiorul clădirii. Având în vedere că orașul Sântana este un oraș cu o bogată tradiție culturală, cu multe ansambluri culturale, cu formații de muzică populară, cu fanfara localității, ne dorim sigur ca să avem un spațiu potrivit pentru desfășurarea acestor activități culturale. Ne dorim să scoatem în evidență în această clădire, printr-un muzeu modern, toate siturile arheologice de pe raza localității și, de asemenea, toate etniile care, de-a lungul istoriei, au poposit aici la Sântana și care au trăit într-o bună înțelegere și bună toleranță. Eu cred că prin restaurare și modernizare în localitate se va rezolva o mare problemă pe care o aveam până acum, respectiv locul în care tinerii și populația localității vor putea să își desfășoare activitatea culturală, socială și, de asemenea, unde se va putea amenaja un muzeu prin care să scoatem în evidență atât istoria locurilor din această parte de România, dar și tradițiile și unele, să spunem, obiceiuri ale etniilor care de-a lungul veacurilor au conviețuit în bună înțelegere la Sântana.